vă rugăm să mergeți după naș, primele două mese. Mesele alături de naș. Socrimari, vă rog să mai arătați unde se așează oaspeții. Următoarele mese, da, 1 și asta, 2, invitații socrurilor mari și în centrul sălii se chiuie la fel de frumos oaspeții socrurilor mici și voinici. Ia vă rugăm! La o coră frumoasă! Doamne, spor la drum, busuioc cu miros tare, dă-le, Doamne, spor în cale. Chiuie tineretul și toată lumea aplaudă pentru miri și pentru nași. Să trăiască nașii, să răiască Mendelssohnul tradițional și noi să chiuim cât mai tare pentru miri și mireasă. Ați văzut? Și știți răcoși. Susține nașul. Cuvântul nașului pentru noi e lege azi și dacă a spus nașul sus paharul și poftă mare, așa să fie. Toată lumea cu părerul sus pentru mine și mireasă și hai la cai, cu Doamne ajută să pornim frumoasă nuntă. Să auzim ce cuvinte de pahare și o chiui frumos pentru mine și mireasă. Hai, hai, nu s-aude!
pentru numărul și 900, să păstrați dragostea ce v-a unit, să păstrați fiorul de ochi pe care îl vedem noi cu toții astăzi în ochii dumneavoastră, să vă ajungă pentru o viață întreagă și să ardă flacăra iubirii, încălzindu-vă pe voi, încălzind copiii și încălzind toată lumea ce va veni în casa dumneavoastră. Pentru mine și noi astăzi să mai turnăm în mâncare și să chefuim frumos și nu uităm să servim și de bucată. cel vestit, ca el nu s-a pomenit, asta e nașa cea frumoasă, bună gospodină, cât e nucul de umbros, așa e nașul de frălos. Și cât e nuc, zasă,
așa e șade, frumoasă. Saltă nașă pe cărare, ai și fina ca o floare, și finuțul e un păun, binele stă împreună, de aceea e cunună. Eu zic așa, să trăiască luni și luna, și să cunune toată luna. Nu uitați-vă, domnule, cum toată lumea vă dorește binele. Toți sunt de acord, odată în lună să vă vadă așa ca Dumnezeu. Sunteți tineri și frumoși, eu îndrăznesc să vă întreb, mai aveți fii? Primul, să vă fie cu Doamne ajută, cum ați ajuns azi, de-ați cununat, așa să ajungeți să botezați, și apoi iar să cununați, să aveți tot film de film și voie să vă fie de plin, iar dumneavoastră, columnii și conița mireasă, o să mai aibă fiind nașii, dar să țineți minte că oricând o să rămâneți finul și finuța numărul 1. Și vreau să prezint cei mai mari ca nașii noștri se laudă cu un băiat văduț și cu o fetiță Mirela care stă în capul mesei. Trăiască nașul, să mai vină fiind și băieți în familia noastră! Și acum să vedem să turnați în pahare pentru nașii noștri, dar nu știu obiceiul la grecești, se bate din palme de picioare așa pentru nași, cântând muzica. Nu, picioare, eu știu. Sus în piciorul și chiuie pentru nași și toată lumea să chefuiască și să toarne pahare pentru nașii noștri.